Marian Lupu revine în politica moldovenească. Situația la zi este de natură că ea cere neapărat o implicare foarte activă în procesele politice în ziua de astăzi, indiferent pe ce platforme nu ar fi această participare, politică, civică. E momentul de care depinde într-adevăr viitorul țării. Fostul președinte interimar al Republicii Moldova a declarat că va conlucra cu foștii săi colegi din Partidul Democrat, care acum se află în componența partidului Respect Moldova, care la ziua de astăzi este condus de Eugeniu Nicfărciuc, însă se pare că acest lucru nu se va mai întâmpla pentru mult timp, pentru că în cadrul același interviu Marian Lupu a declarat că el va prelua conducerea partidului și că formațiunea va participa la alegerile parlamentare din acest an. Marian Lupu a declarat că Republica Moldova trebuie să fie un stat suveran și neutru și trebuie să își întărească economia și să își continue parcursul european. Marian Lupu a vorbit foarte mult despre politicile promovate de către actuala guvernare și despre situația economică a țării, dar despre toate acestea vă voi povesti în video de duminică.